Astăzi, 2 martie 2022, am început o nouă lucrare de renovare a unei case, de altfel foarte frumoasă, dar cu niște finisaje de proastă calitate făcut. Pare o casă neterminată. Aici suntem la al doilea etaj, unde avem dormitorul principal. O terasă foarte mare, frumoasă aici. Saună, care trebuie renovată. Cu baie. Dormitorul principal, cu o vedere foarte frumoasă dimineața când răsărește soarele. Coborâm la al doilea etaj. O scară la rotund, cu tentă de vapor ceva. Aici avem un dormitor mic, care și ăsta trebuie renovat, doar niște retușaje, schimbat o poartă. O altă baie aici. Tavanele de proastă calitate finisate. Un alt dormitor. Avem și o bibliotecă. De unde avem o vedere înspre living foarte mare. Cu șemineu. Parter.